ce m-a călit, dar astea au fost de mult. Mi-aduc aminte cum am crescut, fragmente din ce-am văzut și ce-am auzit, ce-am făcut, ce-am trăit din trecut, ce-am simțit, ce n-a plăcut, ce m-a răit, ce m-a călit, dar astea au fost de mult. Să nu le curească, ziceau că nu se bagă, dar mai dă-i morților. Ca a doua zi când îi vedeau le spuneau părinților: eram pedepsiți în weekend, nu să facem teme. Dar dracu le făcea când la TV erau desene. Să moară mama cu aia că știam pe de rost desenele cu mâța ce aleargă șocâtele la prost. Când intra mama în cameră ieșea cu circ, se prelungea pedeapsa văzând că n-am scris nimic. Era singura chestie care simțeam că mă omoară. Mai bine mă putea decât să nu mă las afară. Țin minte când ne întâlneam în fața blocului, o gașcă de puși nebuci nu stăteau locului. Ne lăsam purtați de aripile germului, alergam și chirăiam de mama fostului. Mi-e dor de zilele în care eram un puști gras și stăteam în fața scării cu mucii la nas. Mi-e dor de toți prietenii mei din copilărie cu care împărțeam pâinea până la ultima felie. Mi-e dor de zilele de fotbal în care jucam și pe mine mă puneau în poartă că îi faultam. Poate lipsesc, vărs o lacrimă că nu-i ușor. Unde-i copilăria mea? Coe că mi-e dor. Au doar scurte și zile exagerat de lungi, parcă profitam pe fiecare minut atunci. Terorizam moși, le aruncam cu bombani în geam, iar când ieșeau cu cuțitul la noi râdeam și fugeam. Ne întreceam la prostii care le are pe cele mai tari. Dădeam orice să ne laude băieții mai mari. Ne băteam și între noi, o dădeam parte în parte, doar să umblăm în gașcă cu ai mari o noapte. Era nebunie, mi-aduc aminte cu atâta drag. Primeam țoale de la mari, mă îmbrăcam larg. Mă uit pe poze, frate, parcă toți eram săraci. Aveam haine naștri și vara ne încălțam cu bocani. Iarna stăteam afară și dădeam foc la tomberoane. Beți în aer liber după blocuri de rebelioane. Aș da orice să pot, da timpul înapoi, să mai fumez coloana și Dacia cu voi. Mi-e dor de zilele în care nu știam de firme și vedeam haine originale doar în filme. Mi-e dor de toți tovară și din copilărie și de când le jucam toți cu aceeași jucărie. Mi-e dor de zilele alea lipsite de stres, când priveam tovară și de joacă dansând breakdance. Trec ani și toate clipele frumoase mor. Unde-i copilăria mea? Cu aia că mi-e dor. Umblam prin cartier cu casetofonul pe umăr, erau la modă trupe de breakdance, ține în număr. Un funk MC's, music instructor, flying steps. Erau pe care în cartier zguduiau pereți. La vechea bodegă în care tot sudul s-a îmbătat, cânta B.U.G. pe